Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să vă prezint ceva extraordinar. Mă numesc Vasile Marin și sunt mecanic pe locomotivă și îmi place să vorbesc și să discut cu oamenii și să le explic și să îi instruiesc în domeniul în care eu lucrez. De această dată însă nu vorbesc despre locomotive, ci vorbesc despre un proiect. Băi, un proiect extraordinar. E atât de interesant și atât de tare încât deja au apărut foarte multe review-uri pe YouTube prin care feriți-vă, e o țeapă, feriți-vă părinții, țeapa este uriașă, a apărut un nou Caritas, a apărut un nou melemeu periculos, fiți atenți că vă ia banii părinților, vă ia banii copiilor, rămâneți pe drumuri, ceva de gen, păcăleală, nebunii, dar nebunia asta pe care ei o arată, de fapt, este prezentată de oameni foarte bine pregătiți și foarte bine intenționat puși acolo, nu pentru faptul că să arate că oamenii au încercat să înțeleagă niște lucruri în care se pot ajuta. Acest proiect este atât de frumos pentru că zice așa, și e foarte frumos: dăruiește ca să primești. Deci, exact ca în cuvântul Bibliei. Cine dăruiește, primește de 7 ori câte 7. Bă, vă imaginați ce frumos e asta, să primești de 7 ori câte 7? Pentru că ai dăruit odată și nu dăruiești mult. Să te înscrii într-un proiect cu 100 de euro, să aștepți câteva zile, o săptămână, să zic, 2, na, sau și mai mult, nu contează cât aștept, 2-3 săptămâni, de exemplu, până se încheie acea masă și acel lucru, și îți primești banii înapoi, primești 700-800 de lei înapoi, cu o singură condiție însă: ca în clipa în care ai primit cei 800 de euro dăruiți de către cei din jurul tău, să trimiți jumătate din sumă mai departe, jumătate din suma pe care ai primit-o. Și atunci tu ai investit sau ai dăruit 100 de euro, ai primit 800 și ai rămas cu 300. Și ce extraordinar! Cum adică? Să dai bani să dăruiești. După care dăruiești cei 400 de euro mai departe la o altă masă în care se multiplică. Deci nu mai sunt banii tăi. Banii tăi nu sunt, pentru că i-ai primit de la altcineva și îi trimiți la altcineva, să ajuți pe altcineva. Și prin această metodă, cel care primește de la masa următoare, care se numește masă de argint, zic ei în proiectul respectiv, primește 3800 de euro, din care 1200 de euro este neapărat să-i dea mai departe. Oameni buni, imaginează-ți, am intrat în joc cu 100 de euro. 100 de euro. Am intrat în joc, am dăruit cuiva. Deci am ajutat pe cineva. Altul mă ajută, alții mă ajută pe mine cu 400 de euro, că în rest i-am dat mai departe. După aceea mă ajută cu 1200, 1500 de euro. După aceea se multiplică, dau 5000 de euro mai departe, dar și rămân cu mai mulți bani. Merg la următoarea masă, până la masa de platină, unde ajungi undeva la 49.000 de euro să primești, la care, cu condiția să dăruiești din acești 49.000 de euro, să-i dăruiești la alte mese.
Și nu-i dăruiești numai pentru alții, îi dăruiești și pentru tine, pentru că intrând la niște mese laterale, se învârt perpetu, adică la nesfârșit. Și atunci câștigul, eu nu mă îl folosesc câștig, pentru că nu sunt banii mei. Eu îl folosesc ajutor. Ajutorul primit îl dăruiesc mai departe. Fără ca eu să super pe nimeni, fără ca eu să mă supăr, că doar banii mei nu sunt. Nu știu dacă înțelegeți ce înseamnă asta. Cineva mi-a zis, păi da, dar cei din spate? Da, și ce dacă cei din spate? Imaginează că tu ai posibilitatea să investești în ajutor și să faci un bine cuiva cu 100 de euro, peste câteva zile îți recuperezi banii și îi ajuți mai departe pentru că ai primit. Deci dăruiești mai departe și mai departe. O comunitate întreagă de oameni, o țară întreagă de oameni se poate ajuta între ei, dăruind unui celuilalt fără să se cunoască între ei. Și la un moment dat se creează bunăstare, atât pentru mine cât și pentru celălalt. A, da, se zice, păi da, dar cei din spate mereu dau. Nu, dar și cei din spate mereu primesc. Pentru că fiecare persoană care dăruiește odată și caută alte două persoane. Nu are voie să-și pună în echipa lui mai mult de 2 persoane în spatele lui, la care și el la rândul lor dăruiesc și foarte repede le vine rândul să primească, pentru că oamenii se înscriu dacă își dau seama și vor cu adevărat să se ajute între ei. Eu cred că acesta este un proiect al divinității, al iubirii către inimi. Cine a inventat acest proiect a fost dintr-o suferință pentru a crea fericire. Oameni buni, nu vă mint și nu am de ce să vă mint, că nu mă interesează. Eu cred că statul își dă seama de ce putere au oamenii și pentru a nu-i lăsa să se ajute între ei, face tot posibilul să-i îngrădească, să le interzică, să nu aibă ca să poată să-i mențină slugi, să fie cât mai mult sub talpa lor, să plătim impozite, jumătate din munca noastră, dări către stat, pe casele pe care odată le-am plătit că le-am cumpărat, pe pământul pe care odată l-am plătit că l-am cumpărat și plătim în continuare impozit pentru că este pământul nostru, este proprietatea noastră. Noi am venit într-adevăr pe pământ să testăm. Să testăm, să vedem cum e. Dar lacomii mondiali au creat această barieră între ei și pleava societății, că eu așa o numesc, în clipa în care eu stau numai slugă, numai mă chinui ca să supraviețuiesc de pe o zi pe alta, și dacă cineva încearcă să mă ajute, este interzis. Că mă minte, că mă înșală și că mă duce pe cea mai neagră sau cel mai întunecat drum al nostru. Oameni buni, să vezi o asemenea comunitate care se poate ajuta între ea, să vezi iubire dăruind, eu zic că asta este divinitate. Nu este altceva. Prin asta înțelegem noi că viața este frumoasă, prin iubire și dăruire. Să știți că nu am crezut în primă fază, până nu am văzut proiectul. În momentul în care am văzut proiectul și modul prin care
circulă banii de la unul la celălalt, mi-am dat seama că eu sunt stăpânul meu. Mai ales că în tot timpul cât ești în proiectul respectiv, dacă vrei să te retragi, nimeni nu se supără pe tine. Te-ai retras foarte bine. Nu eu am investit, nu eu. Te-ai retras foarte bine, te-ai mulțumit cu 800 de euro, nu-i mai dai, nicio problemă, nu există niciun fel de stres. Ai luat 800 de euro și nu vrei să dăruiești mai departe cei 400 de euro. Este adevărat că rămâi totuși la mese, dar în clipa în care vrei să te înscrii din nou în joc, trebuie să te duci de acolo de unde ai rămas. Adică trebuie să dăruiești cei 400 de euro mai departe. Indiferent că poate îți trebuie bani, nicio problemă. În săptămâna asta, luna asta, băi, sunt atât de fericit că am primit 800 de euro, am 700 de euro primiți de undeva. Fac și eu o treabă cu ei, nu îi dau mai departe. Dar rămân acolo, la masa aia. Acolo, în capăt. Dar atunci când vrei să reintri, trebuie să depui acei 400 de euro. Ca să intri la masa următoare, masa de argint. Sau invers, sau dacă ești la masa de argint, gata, am 3800 de euro, nu mai vreau să merg mai departe, mă retrag, nimeni nu te întreabă de ce te-ai retras, pentru că totul e aleatoriu, dar în clipa în care ai reintrat, depui acea 1200 de euro și așa mai departe până ajungi la masa de platină. Depinde fiecare cum vrea să înțeleagă această abordare. Ce se întâmplă, ce este interesant și pe mine m-a făcut să intru imediat în acest proiect, este faptul că am văzut că toți banii mi intră mie în cont. Dăruiesc și primesc în contul meu banii, în contul meu. Deci eu îi primesc pe toți 800 de dolari după aceea și eu dăruiesc mai departe tot într-un cont. Legătura între oameni din acest joc este prin e-mail, este prin număr de telefon. Știi cine e în spatele tău, îl știi și pe cel din fața ta, îl cunoști că te-a băgat în proiect. Și nu-ți permite jocul să bagi mai mult de 2 persoane. Nu-ți permite, alea două, le dai invitație și pe alea două îi bagi în sistem în baza invitațiilor respective. Nu faci altceva. Ai făcut o chestie frumoasă. Ai invitat 2 persoane, le-ai introdus în sistem și eu cred că nimeni de pe acest pământ, în clipa în care dăruiește, nu trebuie să aștepte că primește. Dar să știți că prin dăruire, cuvântul biblic e lege. Dăruiești, primești. Nu dăruiești, nu primești. Mergi pe stradă, vezi un om necăjit, nu-i dăruiești nimic, îl lași așa și tu crezi că este bine de tine. Chiar dacă ai bani, nu vrei să-i dăruiești nimic. Uite, în acest proiect este posibilitate ca toți oamenii să se ajute între ei, indiferent de formă, și ăla de pe stradă poate să se înscrie în acest proiect. Toată lumea se poate înscrie în proiect. Persoană cu persoană, frate cu soră, tată cu fiu, mamă cu copil. Toată lumea se poate înscrie în proiect. Toți, bineînțeles, care au un venit și care pot să-și mențină. Deci nu trebuie să ne gândim, gata, am intrat în jocul ăsta și ne pricopsim. Nu ne pricopsim. Pentru că jocul este de ajutor. Este ca un ajutor reciproc. Înainte, pe vremea mea, când eram mai tânăr, aveam un joc care se numea CR. Cotizam și dacă nu se înscriau 100 de persoane la CR-ul respectiv, nu puteam să luăm bani. Pentru că nu era destul. Sau se înscria și așteptam la rând. O săptămână, 2, o lună. Și după aia îi dădeam pe rând. Câte o lună, câte 500, câte 600. Dădeam până completam din nou fondul acolo la fondul CR-ului. Dar se aștepta foarte mult. Cineva încasa banii
îi gestiona cum vroia și la oameni le dădea cu dobândă, deși erau banii lor. Vă dați seama ce chestie? Acum în acest joc nu iese nicio dobândă, nu plătești niciun impozit pe banii care îi primești pentru că este donație. Dai prin donație, primești prin donație. Donația nicăieri în lume nu se impozitează. Asta sperie statul român. Statele, că sunt 100 de state, din 1969 e jocul ăsta. Este modalitatea asta, dar a fost interzis de multe ori, să știți, pentru că s-au speriat și au încercat să-l întrerupă, dar oamenii puternici au rezistat, au continuat să lucre între ei, să se ajute între ei și uite așa a ajuns și în România, încet, încet, prin toate țepele care au luat românii. Hai să mai luăm o țeapă acum, ce ziceți? Să luăm o țeapă în care noi, nimeni altcineva, gestionează banii. Deci la noi intră pe mesele noastre, se învârte. Deci între noi, în comunitatea care intrăm în jocul ăsta, noi suntem cei care coordonăm acest joc. Nimeni. Nu vă luați de pe poveștile celor care le auziți că e țeapă. Nu este nicio țeapă. Este un adevăr. Vă spun cu sinceritate, este un mare adevăr. Este un mare adevăr și sunt fericit că pot să ajut și în același timp Dumnezeu îmi dă. Dumnezeu. Hai să nu folosim chestia asta să zică lumea, bă, uite ce... Nu Dumnezeu. Noi oamenii ne dăm unii la ceilalți. Avem puterea să ne ajutăm enorm unii pe ceilalți. Foarte mult unii pe ceilalți. Atenție, dând din mână în mână, un cent. Câți bani nu putem să pierdem noi într-o lună? Câți bani nu putem noi să pierdem într-un an? Câți bani nu putem să pierdem într-o viață? Dar dacă avem puterea să dăm, ca să nu pierdem, să dăruim, ca să primim, de ce să nu încercăm? Ce părere aveți? Am greșit când v-am spus acest lucru? Dacă am greșit, o să vă subscribe, o să văd înjurături, o să văd tot felul de lucruri urâte despre mine. Nu-i problemă. Sunt fericit că pot să ajut și să fiu ajutat. Pentru că atât de mult am pierdut în această viață, încât sunt fericit pentru că am pierdut, că am învățat să pierd. De această dată n-am mai pierdut. De această dată mi-am recăpătat liniștea sufletească și gândul că pot să ajut pe cineva. Vedeți? Nici nu v-a spus despre ce proiect este vorba. Dar nici nu vă spun. Vă spun numai atât. Să intrați în subscribe și o să găsiți acolo un link în care o să-l vedeți și după aceea o să vă convingeți. Dumnezeu să vă dea înțelepciune, multă dragoste, multă iubire. Multă iubire, oameni dragi, că să știți, nu este nimic mai frumos pe acest pământ decât să ne ajutăm între noi. Iar dacă ajutorul ăsta persistă, se va crea o legătură imensă între toate popoarele lumii. Și nu numai în popoarele lumii. Și în familia noastră se va crea o unitate fantastic de frumoasă, pentru că știm să dăruim. Mulțumesc!